consistent în sud-vest, în est și în zonele caluroase. Tăia furtunul. În rest vin ploi slabe, iar la munte vor fi precipitații mixte. Mâine vor fi înnorări și ploi în cea mai mare parte a țării, iar în dealurile sudice cantitățile de apă vor depăși 30-40 de litri pe metru pătrat. La munte vor fi precipitații mixte, iar temperaturile vor continua să crească, iată, până la 16 grade Celsius. Marți, precipitațiile apar în majoritatea zonelor, dar spre seară norii se mai împrăștie. La munte, la altitudini mari va ninge, iar în depresiunile din nord-nord-est și în zonele deluroase vor fi condiții de lapoviță și polei. Miercuri, în prima parte a zilei, se anunță vreme bună și câteva ploi slabe în regiunile vestice, dar spre seară norii se înmulțesc și vin ploi locale în sud, în sud-vest și pe spații mai restrânse în restul țării. În zona montană așteptăm lapoviță, dar și ninsori la înălțimi mari. Cam asta ar fi despre vreme. Prin urmare, Roxana, tot ce trebuie să facem în următoarele zile este să avem cu noi o umbrelă. Se prea poate ca în februarie să vină din nou zăpada? Este încercat de luna asta, din a doua jumătate a lui ianuarie, să avem și noi ceva zăpadă. Am înțeles că vrei să mergi la schi. Absolut, doamnelor și domnilor, aici se încheie primele știri ale zilei. Rămâneți cu ProTV și nu pierdeți de la ora 20 filmul Răzbunătorii, Războiul Infinitului. Mâine dimineață vă întâlniți cu Lavinia Petra și Cristian Leonte de la 6 fix. Noi ne revedem weekendul viitor. Până atunci, numai bine. Un an cât se poate de bun și de blând să aveți, iar ziua de azi să fie o duminică frumoasă. La mulți ani!